Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca din nou Zuba și am pregătit ceva mai special. Vom începe de pe magazin. Și văd că s-a mai schimbat, am dat o actualizare și na, totul e nou, să spun așa. Dar chiar totul e nou. Adică eu spisolul de acolo arată un butuc, cred că e, mă rog, duo, e pe duo, modul duo. Uitați, de exemplu, dacă dau pe duo, ăsta devine parcă mai color o leacă, așa mai invizibil să spun. Aici am mai crescut eu o leacă în trofee și am luat 850 de bănuți. 2000, bun. Începem cu crate-urile de lemn. Așa, și oli, bun. Nimic. Hai, nimic nou, pe bune. Ha. Da, nimic nou. Așa, hai să colectăm astea. Dar văd, chiar tot s-a schimbat, adică nu mai este deloc la fel. Aici mi-arată jos, sub Shelly, mi-arată tot ce am pe ea. Ia ce avem pe social. Ok, a părăsit clanul. Ok, asta nu interesează. Facem aici niște upgrade-uri repede. Shelly, văd că e singură. Nu contează 700 de acolo. Mai este cineva? Nu. Azi vom juca cu Shelly. Am văzut că la episodul... am uitat să pun de ăla. Am văzut că la episodul anterior s-au strâns numai 4 like-uri din 5. Așa că am gândit să fac următorul... Mă rog, acest videoclip, să continui seria. Așa că m-am gândit să micșorez la 3 like-uri. Dacă găsesc 3 like-uri. Bă, nimeni? Ok. Băi, n-am niciun chef să mă bag cu Steve. Sau... Uei, l-a bătut. Pe bunii paznici l-a bătut. Înțeleg că nu era profesionist, dar pe bunii level 10 să-l bată paznici. Pe bun, dacă și pe mine mă bată, înseamnă că-s paznici forță de ăia, șmecheri. Ha. Hai, pe bune, înseamnă că s-au mai avansat paznicii de l-au distrus pe unul de level 10, dar nu mă distrug pe mine. Adică, pe bune. Ok, am cam tot ce-mi trebuie. Carme nu prea, dar fie. Hai, vină cu. Ia-ți vezi. Ei, are cranții, să-i spun așa. Ăla o sări peste butuc sau mi s-a părut? Molly. Uite, am picangur, dar el nu poate să sară. Sau cred că s-a făcut update-ul? Mă rog, cred că din când am dat actualizarea aia. Sunt tot fel de chestii noi. Și mi se pare destul de tare. Da, nimeni. Mai este cineva? Bruce? Nu la asta mă refeream. Hai mă, Bruce. Așa, Bruce. Asta e a meu. Pleacă și ce-mi trage. Eha. Ia vezi ce l-omor acum. Pe bun, o tras pe lângă. Frate, dacă mă bate un Nix atât de slab. Deci e slab, pe bune. Cred că râs de mine, dar fie. Sper că n-are arc Jade, nu? Bine, mi-l lasă mie. Bun. Au plecat. Băi, nici nu l-am luat. Așa. Ia ceva înăuntru.
Nu nimic, nici o armă, nici un element, nici nimic. Așa, intră acolo, că nu mai ești. Eu ești partea cealaltă. Avea șanse. Sau, bă, au rămas înăuntru, mă. Da, are viteză. Bă, care are armă legendară? Nu. Așa. Ce vrei? Așa, bun. Eu sunt momentan nou stres. Pun capcană. Iau ăsta. Ce vrei, mă? Bă, tu vrei bătaie, mă? Habar n-ai cu cine te pui aici. Te pui cu Cezar IT. Gata, locul 1. O, s-au schimbat și victoriile și tot s-au schimbat. Mama mia. Gata. Episodul următor îl deschidem pe ăsta și ne pică. Gold Crate. Episodul următor îl deschidem și ne pică un caracter. Da, chiar, frate. Dă, cer ajutor, nu mai șanse de personaj nou. Fiți atenți aici. Adică forță, nu alta. Așa, aici am un loc gol, am uitat că am, pentru că am level 5. Bă, destul de puțin, sau de puțin mie mi se pare. Așa, ce să pun eu? Asta nu. Nu, pantofi de junglă. Nici nu știu ce să pun. Cred că pun pantofi de junglă. Informații, ieșirea din tufiș mărește viteza. Viteză 40. Durată 1,5 secunde. Bun. Bă, deci mi se pare ceva super șmecher. N-am ce să mai zic. Aici. Da. Mă rog, și cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați, dați 3 like-uri dacă vreți să mai continui cu această serie minunată. Pa, pa!